Salut! Eu sunt Darius. Astăzi vă voi spune o poezie. Poezia se numește Pensărate de Octavian Goga. Mireasa cerului albastru își împânzește în ape chipul, de vraja ei tresare unda și înfiorează se nisipul. Se aștârn bobițele de rouă pe întinsul luncii patrafir din mâna cerului părinte. Se cerne prea curatul mir, în mulcum zvon se îmbrățișează apa, trestia bolnavă, doi licurici și-a prins fiala în adăpostul de otavă. Se aude toaca cum grăbită, în fag o bate, o gheunoaie, s-o odihnesc pe iarbă miei și zurgălăi de cioaie. Domol purce de glas de schijă de la clopotnița din deal se povestească lumii jalea în străinatul Ardeal. Asta e tot! Ne auzim și mâine!